Firmele din Olt au fost din nou în vizorul inspectorilor pentru protecția consumatorilor de la nivel central. Aceștia au fost cu ochii pe produsele congelate, inclusiv înghețata. Neregulile găsite au fost extrem de grave, putând pune sănătatea consumatorilor în pericol. Abaterile constatate în timpul acțiunilor de control au fost comercializarea produselor alimentare congelate în ambalaje deteriorate, rupte, care nu asigurau etanșeitatea. 11,7% din cantitatea de produse alimentare controlată nu oferea consumatorilor informațiile obligatorii pe etichetă menite să le permită alegerea sortimentului dorit. Nerespectarea condițiilor de depozitare a alimentelor congelate, a temperaturii indicate de producător, lipsa monitorizării temperaturii de depozitare, condiții improprii de depozitare. Produsele congelate nu sunt pe placul slătinenilor. Și asta pentru că au fost situații când au cumpărat astfel de alimente și au avut neplăcerea să constate acasă că erau expirate. Ei spun că odată congelat, produsul își pierde gustul și probabil o parte din calitățile nutritive. Preferați să cumpărați produse congelate? Mai bine cumpăr refrigerate decât congelate, mă feresc sigur. Dacă n-am încotro și produsul respectiv nu-l găsesc, atunci cumpăr și în congelat, că n-am ce face. Când totuși cumpărați aceste produse congelate, preferați vrac sau ambalate? Cred că mai bine ambalate. La ce sunteți atent atunci când cumpărați un astfel de produs? Păi dacă pot să văd data când expiră produsul. Nu. De ce? Păi de ce să mă îmbolnăvesc? Dar bine ăștia bune proaspete, da, alea congelat. Nu. De ce? Nu-mi plac, am la țară păsări, am tot ce-mi trebuie și nu cumpăr. De obicei nu cumpărați deloc produse congelate? La țară cumpărăm rar. Foarte rar cumpărăm. Nu. De ce? Poate să fie dezghețate, poate să fie... Nu aveți încredere, să înțeleg. Nici o culoare. Vi s-a întâmplat vreodată să cumpărați astfel de produse care să nu fie în regulă? Aici, prin apropiere. Preferați să cumpărați produse congelate sau proaspete? Proaspete. De ce? Pentru că am încredere mai mare și pot să le verific după aspect, după culoarea produsului, dacă este în stare proaspătă, pe când celelalte am dubii. Peste 1,7 milioane de lei este valoarea totală a amenzilor aplicate la nivel național de inspectorii de la Autoritatea Națională pentru Protecția Consumatorilor pentru neregulile depistate în urma acestor controle.